din greșeală vals, vals. M-ai lăsat să conduc, Ok, m-am cum vrei să schimb. Un, doi, trei, stâng, drept, stâng. Am dat-o din greșeală vals, vals, vals. Să-mi zici cum vrei să schimb, o să schimb altceva. Îl aștept aici în față și pe domnul Adrian. Mulțumim frumos, domnul Michael. La fel, la fel. Un dans scurt. Foarte, foarte frumos. Evelin, așa te antrenezi pentru un tă. Florin, domnul Florin. Domnul Florin. Petre, domnul Petre. Acordați un dans scurt sărbătoritei noastre. Domnul Ionuț. Mulțumim, mulțumim frumos. Ne-am oprit, noi mereu ne-am regăsit. Când aud muzica, mă omoară. Mulțumim frumos. Haideți, domnul Florin. Ne-am auzit inima cum cânta. Când mă privea, lumea era doar o orchestră ce ne acompania. Dansăm cu ea, numai cu ea. Ne-am auzit inima cum cânta. Urmează Nașu Victor. Haideți, vă rog frumos, un aplauze! Haideți, șicule! Acum? Și nu în ultimul rând, vă rog frumos puțin atenție pentru Dedi Mariu! Am să vă rog frumos să o luați brațe. Nu aud aplauze, nu aud! Alături de Dedi Marius nu era pe lista asta, dar vreau eu. Am plăcerea să vină și mami! Foarte frumos! Dă-mi voie să te ajut cu florile. Când aud muzica, mă omoară liniștea. Foarte frumos! Încă o dată să vă trăiască fetița, să fie sănătoasă, să dea Dumnezeu să ne vedem cu bine și la majorat! Atențiune! Încă un albastru de la Marius pentru scumpa lui fetiță și pentru toată lumea prezentă. Să fiți sănătoși și toată lumea